100 de persoane din municipiul Tecuci au donat astăzi sânge la Centrul Regional de Transfuzie Sanguină Galați. Acțiunea umanitară a fost inițiată de protopopiatul Tecuci prin implicarea unor voluntari, cărora s-au alăturat și membrii Ligii Tineretului Creștin Ortodox din Tecuci. Acțiunile de donare de sânge au devenit o obișnuință în protopopiatul Tecuci. De această dată, în perioada premergătoare nașterii Domnului, voluntarii protoieriei și membrii din Liga Tineretului Creștin Ortodox din Tecuci au mobilizat 100 de persoane care au dăruit astfel o șansă la viață celor care au nevoie de sânge. În drumul spre Betleem ne oprim astăzi la centrul de transfuzii pentru a arăta eroismul nostru, pentru a apăra viața, pentru a fi solidari cu nevoile din spitalele din România și nu numai, și cu frații noștri care au nevoie de picătura de sânge, de picătura de viață, de picătura de speranță. Nădăjduim că efortul pe care protoieria Tecuci îl face astăzi a fost și este urmat și de alte comunități creștine și parohii din țară. Noi nu facem decât să ne alăturăm acestui efort de a dori ca fiecare om să se poată bucura lângă păstorii de la Betleem și să poată mulțumi lui Dumnezeu pentru ceea ce Dumnezeu ne-a dorit în poporul nostru, oameni cu deosebită putere și credință, ca să putem să purtăm unii altora nevoile, sarcinile și neputințele. Mulțumesc pentru inițiativa avută de protoieria Tecuci de a mobiliza atât de mulți tineri credincioși pentru a dona sânge. Deja este o obișnuință, ne bucurăm ca de fiecare dată, le dorim să fie sănătoși, să revină de fiecare dată cu aceeași bucurie la donarea de sânge. Avem mare nevoie. Încă din anul 2013, tinerii și credincioșii din protopopiatul Tecuci răspund afirmativ ori de câte ori sunt chemați să amelioreze prin darul lor de sânge situația îngrijorătoare din spitalele românești. Am venit aici împreună cu un grup de tineri creștini și cu câțiva voluntari pentru a dona sânge celor bolnavi din spitale și cu ocazia acestei perioade vrem să arătăm și strămoșilor noștri că generația tânără de astăzi poate să facă ceva bun pentru ei. Am venit astăzi aici împreună cu credincioșii de la Tecuci și împreună cu preoții pentru a oferi o speranță celor aflați în spitale. În această perioadă a sărbătorilor, în care toți așteptăm cadouri, ne-am gândit să oferim și noi un strop de speranță la rândul nostru, ce constă în această picătură de sânge, ce aduce bucurie în inimile celor aflați în spitale. Mai ales cum toți copiii credincioși, creștini și tinerii așteaptă cu nerăbdare această perioadă, un gest de solidaritate din partea noastră ar fi să oferim înainte de a primi. Am răspuns cu bucurie solicitării noastre pentru a dona sânge celor care au nevoie și ne bucurăm pentru că ajung la niște oameni care au nevoie de sângele nostru. Suntem din partea parohiei Liești și am venit să donăm și să ajutăm pe seminii noștri în anumite condiții în care ei au foarte mare nevoie de sânge. Și acum, în pragul sărbătorilor de Crăciun, ne-am hotărât să facem o faptă bună. În semn de prețuire pentru donator, voluntarii și membrii Ligii Tineretului Creștin Ortodox din Tecuci au interpretat colinde în holul principal al Centrului Regional de Transfuzie Sanguină din Galați.